În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Învățătorule bun, ce să fac să moștenesc viața cea veșnică? Iubiți credincioși, am primit de mult o provocare de a mă explicita câteodată asupra unor teme pe care eu îi folosesc. M-ați auzit de multe ori vorbind despre oameni de succes, despre a trăi frumos, despre un mod de viață creștinesc și se pare că nu am fost îndeajuns de bine recepționat la acești termeni tehnici. La mine în cap sună într-un fel și probabil că în partea cealaltă nu a ajuns mesajul în esența lui. De aceea m-am gândit că astăzi, în duminica a 12-a, după pogorârea Duhului Sfânt, duminica Tânărului Bogat, să vă dau câteva lămuriri, ca în ce înseamnă să trăiești frumos. Pentru că, în esență, cam aici ne aduce gândul pentru viața veșnică. Viața veșnică, să nu credeți că începe numai după ce am închis noi ochii. Nu, viața veșnică a început aici. De vreme ce Mântuitorul spune că împărăția cerului este în noi, cu siguranță că am început viața veșnică. Iată că într-una din zile, Sfântul Evanghelist Matei ne dă mărturie despre un eveniment de viață care s-a petrecut în preajma ucenicilor, atunci când un tânăr bogat a venit la Mântuitorul și l-a întrebat zicând: Învățătorule bun, ce să fac să moștenesc viața cea veșnică? Iar Iisus, așa cum din Evanghelia după Marcu de data aceasta, aflăm că, fiindu-i drag de tânărul acesta, probabil și de întrebarea pe care a adresat-o, i-a spus: păzește poruncile. Și tânărul a întrebat: care? Să nu fii destrănat, să nu ucizi, să nu furi, să nu faci mărturie mincinoasă împotriva aproapei tău, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta și să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și foarte contrariat, bogatul a zis: dar pe toate acestea, din pruncie le-am păzit. Ce mai lipsește? Și Mântuitorul mi-a zis: du-te, vinde toate averile tale, le împarte săracilor și urmează mie. Și bogatul, cu privirea în pământ, a plecat mai departe și, ca o cauză a acestei plecări, Sfântul Evanghelist Matei s-a simțit dator să spună că era bogat foarte. Și atunci Mântuitorul a spus, fără să reproșeze personal, a spus cât de greu va intra un bogat în împărăția cerului. Mai ușor este a cămilei a intra prin urechile acului decât unui bogat a intra în împărăția cerului. Și atunci s-a creat puțină panică și rumoare și apostolii l-au rugat spunând: dar cine poate să se mântuiască? Și Mântuitorul a zis: aceasta, la oameni, este cu neputință, însă la Dumnezeu toate sunt cu putință. Iubiți credincioși, câte provocări sunt aici, câte neliniști pentru cei care au venit să primească un răspuns și cu câte liniști pleacă cei care au primit un răspuns, ne vorbește de la sine faptul că încă de 2000 de ani tot ne gândim la lucrul acesta. Ce să facem să moștenim viața veșnică? Și să o luăm pe rând. Ca să moștenim viața veșnică, trebuie să avem conștiința că am început-o de aici. Că lângă noi nu sunt oameni, nu sunt vecini, sunt sfinți care au trecut prin asta. Lângă oameni nu sunt dușmani, ci sunt profesorii noștri. Lângă noi nu sunt oameni care nu vor rău, ci vor să fim mereu lucizi. Lângă noi nu sunt oameni
de care să ne împiedicăm, ci sunt oameni la care trebuie să ne uităm și în jos și în sus. Suntem o cetate de mijloc și în condițiile în care avem această conștiință că viața veșnică a început, nu vom mai avea îndrăzneala să amânăm lucruri. Că întotdeauna lumea amână lucruri până spre sfârșit. Lasă că văd eu ce fac. Mai am timp de una, mai am timp de alta. E bine. Ce învățăm de la Mântuitorul acum, în această minunată pericopă? În primul rând, faptul că atunci când cineva l-a întrebat despre viața veșnică, a prins drag de el. Câți dintre noi putem să prindem drag de cineva care ne întreabă ceva? Poate că fiecare dintre noi, atunci când am fost întrebați de ceva frumos, de ceva la care putem să răspundem, am avut acest sentiment. Întoarceți-vă puțin în propria amintire, în propria emoție pe care v-a creat-o persoana care v-a întrebat ceva frumos, ceva constructiv. Și îl veți înțelege pe Mântuitorul de ce nu i-a mai răspuns personal la sfârșit, ci l-a încadrat cu multă blândețe într-o categorie. Cât de greu va intra un bogat în Împărăția Cerurilor. N-a spus așa, bă, tată, nu cred că poți intra în Împărăția Cerurilor. N-a fost un răspuns personal, pentru că l-ar fi strivit. Să știți că eu încă mă gândesc că după acest episod, bogatul totuși să nu fi rămas fără să se schimbe. Când avem în Sfânta Scriptură niște dovezi foarte clare în mintea noastră, ca să trăim frumos, apropo, putem să gândim că se va fi trezit bogatul acela și va fi făcut unul dintre lucrurile pe care Mântuitorul îl a cerut. Atunci când a întrebat care porunci, cu siguranță că este o întrebare bulversatoare. De vreme ce la sfârșit a zis, dar păstea le știu și le-am păzit în pruncie. Atunci vă întrebați, de ce a întrebat care porunci? Pentru că a vrut să fie sigur. Dacă tot ceea ce a făcut, a făcut bine. Numai că în momentul în care a aflat că tot ceea ce a făcut a ținut aceste porunci, totuși, sufletul lui îi spune că mai trebuie ceva. Înseamnă că, într-adevăr, îi mai trebuie ceva. Și atunci a continuat și a aflat ce îi mai trebuia. E, fraților, ce îi mai trebuia. De acum înainte, așa cum vă spun mereu la această parabolă, fiecare dintre noi se așează așa pe ureche, ce, acum vorbește despre bogați, nu o să-mi vai de capul meu. Na, nu despre mine vorbește, pentru că nu am averi să le vând și să le împart săracilor. Ei, nu e chiar așa. Gândiți-vă însă la un aspect juridic. De ce i-a cerut Mântuitorul să vândă și să împartă săracilor? Pentru că dacă împărțea direct, în primul rând, el nu avea o avere de mărunțiș. N-ar fi putut să spună unul pe stradă, ia tu carul, ia tu sania, ia tu boii și așa mai departe, cămila și așa mai departe, oile. Nu, el avea o avere considerabilă. Și în afară de asta, a vinde tot și a împărți săracilor, înseamnă a da de două ori. Una, când vinzi ca să dai mai departe, cu siguranță că nu mai ții la preț așa cum ai ține, dacă ai avea nevoie de bani pentru o anumită moșie sau o anumită casă, o anumită avere. Deci e clar că a făcut un rabat din prima. I-a considerat și pe cei care au cumpărat că fac parte dintre cei care merită să primească ceva din averea lui. Și apoi, să te vezi cu atâta bănet în mână, se mai pune o întrebare, îți mai vine, sincer, să-i împarți săracii? De asta v-am spus, cu acest principiu Mântuitorul l-a pus de fapt să vândă de două ori
sau sunt parte de două ori săracic. Dar rămâi de parte. De ce de două ori? Pentru că te-am uite și poruncile pe care le-a citat Mântuitorul erau trecute pe două table ale legii. Ori după prima tablă nu i-a spus nicio poruncă. Primele patru porunci care reglementează relația noastră cu Dumnezeu n-a fost citată. A fost citată numai tabla a doua, cu celelalte șase porunci, care reglementează atitudinea noastră față de aproapele. De ce? Pentru că un om care simte că a făcut totul, la nivelul la care a fost educat, la nivelul la care e pregătit, când simte că însă mai lipsește ceva, acel ceva nu se mai întâmplă între el și Dumnezeu. Se întâmplă între el și aproapele. Aceasta este lecția. De asta a dat Mântuitorul să vândă de două ori, ca să se uite mai mult pe tabla a doua, pentru că pe prima tablă o rezolvase. De vreme ce recunoscuse pe Mântuitorul ca fiind învățătorule bun, rabii, a fi fost de ajuns să-i spună învățătorule, dar i-a zis învățătorule bun. Înseamnă că relația lui cu Dumnezeu deja era atât de străvezie încât putea să-L vadă pe Dumnezeu, chiar dacă l-a recunoscut. Și totuși îi lipsea ceva, îi lipsea relația cu aproapele. Care este relația cu aproapele? Aici este cheia veșniciei. Cheia veșniciei este următoarea. A trăi frumos nu înseamnă a trăi comod. A trăi frumos nu înseamnă a trăi pentru tine. Nu înseamnă a trăi numai pentru cei din jur. A trăi frumos înseamnă a împărți măcar de două ori ceea ce ai. Și iar o să stați relaxat și nu vă las, pentru că avem multe. Avem timp, avem spațiu și avem o grumă de adunătură. Avem sănătate, avem multe. Așadar să le luăm pe rând, dacă avem timp. Dacă vrem să trăim frumos, înseamnă a te așeza lângă cineva care plânge. Un minut, două, trei, așa cum frumos, într-un parc, a văzut un copil, pe un nene care plângea și s-a așezat lângă el. A stat lângă el până seara și s-a dus acasă. Când l-au luat părinții puțin la rost de ce a întârziat, a zis, l-am ajutat pe un om să plângă. Nu știu ce bucurie. Un om care plânge vrea să mai fie cineva, fără să spună nimic. Să-l lase să plângă și atât. Asta înseamnă a da din timpul nostru. A da din spațiu. Între două puncte A și B, adică între mine și vecinul meu, este un gard. Acel gard poate ori să unească, ori să despartă. Dacă pe acel gard așezăm o plantă agățătoare și o îngrijim frumos, deja spațiul dintre mine și vecin s-a micșorat. Pentru că atunci când un copilaș a întrebat pe tatăl său de ce țipă oamenii când se ceartă, acesta i-a răspuns. Pentru că atunci când te ceri cu cineva, ți se pare că acela este foarte departe. Pentru că de la inima ta s-a depărtat, s-a creat un spațiu numai în mintea ta și tu strigi după el ca și când nu te aude dacă zici mai încet. Acum, pe de altă parte, te aduce o aminte de cei doi ciobani, unul cu un vârf de munte, unul cu un vârf de munte și unul striga din toți rărunghii, băi, Ioane, văzut ai oile mele? Și ăsta așa a răspuns. Acum și dialogul, să știți că nu se poate face numai într-o singură, e monolog dacă e așa. Să ne întoarcem la averea noastră. Avem lucruri de dată, zicem noi. În momentul în care te hotărăști să dai cuiva ceva, trebuie să te gândești în primul rând dacă tu ai fi, să zicem, un jumătate de etaj mai jos decât te afli acum, că ai de dat, dacă ai primi acel lucru de la cineva, ți-ar face plăcere sau nu? De aceea vă invit ca ori de câte ori dați cuiva ceva, să vă gândiți că vă dați înșivă ceva.
ați fi bucuros, de exemplu, să primiți un lucru atât de purtat, încât nu mai aveți decât, după ce l-ați primit, să-l duceți mai departe la coșul de gunoi? Sau v-ați gândit de două ori și ați spune, uite, dar uite, pantofii ăștia, o să-i dau. Te uiți un pic la ei, mă, dacă mi-a venit gândul ăsta să dau, e clar că trebuie să dau, dar nu cu ăștia, că sunt prea jertfeți. Și te duci și niște pantofi. O pereche pentru tine și o pereche de dat. Asta înseamnă să trăiești frumos, dacă vrei să vă mai răspund la întrebare. A trăi frumos înseamnă a trece totul prin tine, dar nu în sensul egoist, ci a trece totul prin tine așa cum Mântuitorul încheie poruncile să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. În momentul în care reușești așa, trebuie să ai o stimă de sine deosebită, de vreme ce devii metru etalon pentru toate celelalte persoane din fața ta. A iubi pe aproapele ca pe tine însuți înseamnă că atunci când îi faci un dar, în primul rând să te gândești că te-ar bucura pe tine dacă ai primit și tu acest dar. A iubi pe aproapele ca pe tine însuți înseamnă a avea grijă de tine în primul rând, astfel încât aproapele să aibă posibilitatea să vadă în față nu un om suferind, ci un om bucuros și luminos. A fi un om luminos înseamnă a iubi pe aproapele tău. Pentru că un om care vede pe cineva optimist și încărcat cu lucruri frumoase, se va simți și el mai bine. Și asta, de fapt, înseamnă să iubești pe aproapele ca pe tine însuți. Dar poruncile nu se opresc aici. Imaginați-vă, la fiecare poruncă, dacă am întoarce-o pe partea cealaltă și ne-am așeza în locul celuilalt, cum ar fi, luăm așa clar cum ne-a zis Mântuitorul, 1. Să nu fii desfrânat. Pătrută, pune-te în locul încornoratului și o să-ți treacă dacă ai conștiință. Să nu furi, pune-te în locul păcubașului. Pentru că cel care fură un blind de la o mașină, ce mare lucru. Asta dacă nu o face la comandă. Dacă s-ar pune în mod cinstit în fața celui care se trezește dimineața fără o oglindă la mașină, cred că s-ar gândi de două ori și ar lăsa acest plan diabolic deoparte. Dacă ai vrea să te răzbuni pe cineva, te-ai gândi așa, dar dacă mâine s-ar răzbuna cu tare pe mine, așa, nu de frică, nu de frică, ci din dorința de a trăi frumos, te întoarce de la gândurile acestea. Întoarcerea către un mod de viață plăcut este acela pe care îl simți. Simți o bucurie, bucuria pe care nu o simțea tânărul bogat, bucuria pe care o căuta tânărul bogat, știind că are bogății, știind că poate să cumpere orice. Emoția de care v-am vorbit era cea pe care o căuta. Dar bine să știți că Scriptura, v-am mai spus și altă dată, este o carte cu răspunsuri pentru oameni care au întrebări. Nu e invers. Nu ne trage de brăcinar Mântuitorul să băi, trezește. Nu. Este invers. Eu mă duc la Mântuitorul și întreb, ce să fac să mă trezesc? Și în final, vreau să vă spun câteva cuvinte despre panica pe care a creat-o această realitate pe care Mântuitorul a prezentat-o. Cât de greu va intra un bogat în împărăția cerului. Și ca să nu vă mai gândiți așa, să, în mintea dumneavoastră, cum să faceți cu cămila aia, să o băgați între urechile apului, vă spun că e vorba de cămilă și de urechile apului, care era una dintre cele cinci porți ale intrării în Ierusalim, și prin urechile apului intrau numai oile. Și păstorii și ceilalți intrau pe altă poartă. Aceia erau urechile apului, semănat oarecum cu urechi de ac, dar vă imaginați că pe unde intră o oaie, nici de cum nu poate să intre o cămilă. Așa că de asta Mântuitorul a zis,
că așa va fi mai ușor unei cămile să treacă prin Iacob decât unui bogat. Dar a zis că nu se poate. Și ucenicii s-au speriat. A zis, atunci cine se poate mântui? Și atâta liniște a dat Dumnezeu, o liniște pe care vreau să o transmit și dumneavoastră. La oameni e cu neputință. Această liniște creată pentru a omorâ starea de panică este realitatea împărăției celor care există în noi. Dacă vrem să trăim frumos, să scoatem din noi, nu pe ale noastre, nu mânia, nu vorbirea de rău, nu gândurile grele, ci bucate din împărăția care este în noi. Și dacă mai coroborăm cu conștiința că deja viața veșnică a început, cu siguranță că vom gusta din mângâierea pe care Mântuitorul îl face acest lucru la oameni. E cu neputință. Dar la Dumnezeu toate sunt cu putință. La Dumnezeu. La Dumnezeu înseamnă împărăția cerurilor. Dacă la Dumnezeu înseamnă împărăția cerurilor care este în noi, înseamnă că avem tot. Numai că nu trebuie să amestecăm planurile. Planul divin, planul uman. Să nu credem că noi facem prin bogăție, cumpărăm sănătatea, prin bogăție cumpărăm avere, cumpărăm una și alta. Nu? Asta nu ne va da emoția de care avem nevoie să fim împăcați în conștiința noastră. Dacă vom înțelege lucrul acesta, că împărăția este în noi și că omenește vorbind, nu este cu putință să te mântuiești, ci numai de la Dumnezeu, scoți din Dumnezeu din împărăția ta și începi să fii altfel. Cum să fii altfel? Gândiți-vă la Mântuitorul când s-a întâlnit cu acest bogat. Cum l-a văzut? Cum frumos spune Sfântul Evanghelist Maru. I-a fost drag de el. Ce important este ca cel din fața ta să trezească o emoție de a-ți fi drag de el. Acum nu pot să vă transmit mai mult cam ce înseamnă pentru mine să-ți fie drag de cineva, să-ți fie dor să îmbrățișezi pe cineva, să-l vezi pe cineva care vine cu conștiința încărcată și tu să-l iei în brațe, că ți-e drag de el, îți-e drag de împărăția care este în el. Și unești două împărății când te îmbrățișezi cu cineva. Împărăția din tine o îmbrățișează pe cea din celălalt. Asta înseamnă viață veșnică și asta înseamnă să trăiești frumos, să trăiești intens, să trăiești emoțional. Nu să o iei așa după judecată. Stai așa, păi, dar mă îmbrățișez cu ăsta, dar ăsta poate să aibă coronavirus. Îmbrățișez cu ăsta, dar dacă mă vede ăla care e dușman cu așa, am terminat pentru o prietenie, s-a terminat. V-am zis și altădată, dacă ajunge informația în amigdală și ai făcut-o, e de nota 10. Dacă o lași în furci de caudine ale judecății, s-a terminat. Asta distruge modul de viață frumos, implicit împărăția celui. Și să vedem Mântuitorul după ce i-a fost drag. Dar nu i-a fost drag că ăsta era bogat. Că i-a fost drag și de săraci, poate mai drag. I-a fost drag de toți pe care îi întâlnea. I-a fost drag de el și ca răspuns al dragostei acesteia, al dragului acestuia de el, i-a și spus ce trebuie să facă. Ba mai mult, așa cum am mai spus, după ce și-a dat seama că nu poate să facă, nu i-a răspuns personal. Băi, băiete, asta e singura cale. Nu e de la tine, e de la mine. Vine și împarte să și urmează mie. Nu i-a răspuns direct, nu ca să nu-l jignească, ci ca să-i dea un termen de încă gândire cât va trăi. Și eu încă rămân convins că acel bogat a găsit moneda cu care să cumpere împărăția celui mic. Moneda era aproape. Moneda
era grija pentru celălalt și, așa cum am mai spus, bucuria de a trăi frumos și constatarea că ai făcut-o toată viața. Acel moment de mare valoare pe care Mântuitorul ne-l prezintă ca răspuns la întrebarea cine poate să se mântuiască, este unul care trebuie să ne liniștească. Adică nu e la îndemâna noastră să adunăm bani să cumpărăm împărăția cerurilor. Nu e la îndemâna noastră să adunăm bani ca să ne vadă cineva mai bine. Nu. Astea nu ne pot da o fericire lăuntrică, ci numai și numai a dărui celuilalt din ceea ce nu ai. De la mâna caldă întinsă de către Părintele Arsenie cerșetorului căruia nu avea să-i mai dea nimic, având buzunare mare, până la a da într-un fel sau într-altul sau a lăsa după tine unuia sau altuia. Acesta este modul de viață frumos și aceasta este calea de a obține împărăția cerurilor, lucru care la oameni nu este cu putință, dar la Dumnezeu foarte sunt cu putință. Ne rugăm lui Dumnezeu într-o duminică atât de frumoasă, care încheie o vară, să ne dea puterea de a ne uita atât înapoi cât și înainte și la oricine ne-am uitat să ne fie drag de El. Faceți un exercițiu, mergând acum spre casă, numai la primul pas, după ce ieșiți din biserică, și uitați-vă la cineva și cu siguranță că voi stărui mintea dumneavoastră cu mesajul acesta. Bă, dar ce să fac să-mi fie drag de El? Dacă lăsați poarta deschisă și nu îl mai judecați, nu vă mai judecați, îl încărcați pe El cu tot ceea ce este frumos în dumneavoastră, pentru că în fiecare dintre noi există împărăția cerurilor, care va găsi în partea cealaltă împărăția cerurilor și cu siguranță că atunci veți realiza și de ce ne ține Dumnezeu pe pământ. Că e drag de noi. Așa să ne ajutăm.